Salutare, suntem în ziua de Paște. Facem un stufat de miel. Ia arată un pic, te rog, aici. Bucățile sunt deja la prăjit. Facem un stufat corespunzător. Ia uite cum arată. Mai revenim un pic mai târziu. Am pus și verdeața. Uite aici. Deja s-a înmuiat verdeața. Și băgăm boia. Boia dulce. Fii atent. Boia dulce. Bun. Și amestecăm. Acum adăugăm vinul. Pentru gust. Amestecăm. Uite cum arată. Pune aici aproape. După vin, bulion sau suc de roșii. Noi avem fel de suc de roșii. Mai punem și o cană de apă. Poți să pui rece, nu-i problemă. Și lăsăm să fiarbă la foc mic încă vreo 20 de minute. Ia uite cum arată. Dacă ai putea să simți mirosul, înnebunești. Ăsta e finalul. Asta e stufatul de miel făcut de noi în ziua de Paște. O minunăție. Mamă. Nebunie.